Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca modurile abonaților. Este o serie. Păi de azi am început-o. E primul episod. Și dacă vreți să apăreți în ea, dați un like și un comentariu cu modul vostru. Cu un mod care vreți să-l jucați. De exemplu, nu asta, că am primit ăsta recomandat. Fă modul Neo, please. I-am zis ok. Da. Big Chungus să mai joc. Și dacă intru pe Discord, să joc ăsta Shaggy X-Met. Deci în episodul de azi vom juca 3 moduri. Primul va fi Big Chungus. Oh. Nu pot să dau full screen. What? Ce să fac? Am dat enter. Weathering, flashlight. Pot să... Ok, Big Chungus. Hai pe story mode, că de ce nu? Big Chungus. Și dacă vreți să continuăm seria, nu o putem continua decât dacă voi dați un like și un comentariu. Bine, nu trebuie neapărat like, dar doar un comentariu. Să dați cu... Și veți apărea și în episod, da. Vi s-a văzut canalul. Bă, ăsta se mai oprește din cântat? Și din ce am auzit, că cel care a creat modul e tot acela care a creat Nonsense. Dacă nu știți ce e Nonsense, o să-l joc în alt episod. Nonsense e modul ăla, cum să spun, cu tipul ăla care cântă și tu apeși. Îl jucăm în alt episod pentru cei care nu știu, dar șanse de 0% să nu știi modul ăla Nonsense dacă te joci Friday Night Funkin'. N-am știut că încep eu. Mamă. Bă, ce-i cu modul ăsta prea greu? E destul de greu modul. E destul de greu. Voi face ce n-am mai făcut de mult și știu că vouă nu vă place. Spamatul! Mi-aduc aminte în al doilea episod, eu versus Ruf, care era cu modul ăla Tabi versus Ruf. Da, mi-aduc aminte, ziceam, nu merge spamul. Ok, cam atât a fost cu Big Chungus. Hai să trecem la următorul.
Următorul este Neo. Totuși, haideți să arăt canalele celor care mi-au comentat. O să le aveți canalele în descriere, să dați un subscribe și la el. Păi primul care mi-a scris pe Discord, Tricky de România, să joc Shaggy X-Med, chiar dacă încă nu l-am jucat, dar e pregătit aici. Abonați-vă la el, link în descriere, cum am spus. Următorul să intre pe canalul meu. Dacă mă duc la modul ăsta, la videoul ăsta, Big Chungus, canalul lui este Venom și este un Tabi Venom. Tot eu i-am făcut editul de la poza asta de profil. Și să vă abonați și la el, că de ce nu, are 17 abonați, să facă măcar 20. Și următorul este, cine este, să mai intră o dată pe canalul meu, la videoclipul ăsta Shaggy cu 4K. Următorul este Alex Boss 2.0, face content fain, să vă abonați și la el, să facă 40 de abonați. Are mult mai mulți abonați ca mine, dar na, merită și el să facă 40. Și ok, hai să trecem înapoi la mod. Nu o să jucăm tot modul. Ce-am făcut? Habar n-am ce-am făcut, dar nu a fost bine ce-am făcut. E fain cum l-a optimizat modul ăsta. Basic, chill, Neo. Chill cred că n-are decât 5 săptămâni. Cred că va urma a 6-a și a 7-a cred că vor urma. Cred că o să joc pe Neo. Asta cu Week 2. Cea cu Pico, parcă. Cred că e cea cu Pico, sper. A, nu, e Skid and Pump a doua săptămână. Are și alte dialoguri față din joc. Are și săgeți șmechere. Și scrisul e mai diferit. Și dacă nu știți ce e modul Neo, care e foarte ciudat să nu știți, e Friday Night Funkin', ăla original, nu modurile, dar sunt și moduri. Și sunt și cu personajele din moduri Neo. Da. Este cum ar fi. Personajele arată diferit, un pic mai șmechere, după părerea mea. Da. Și fiecare melodie sunt luate din jocul original, dar remixate. Cred că o să joc doar o melodie de la fiecare mod. Ok, se pare că am reușit. Am terminat Spookies. O să joc o melodie de la fiecare. Dacă mai vreți modul Neo, dați un like sau comentariu. Iar acum urmează Shaggy X-Mat.
Matt e ăla de la Nintendo, Shaggy e ăla din Scooby-Doo și pe urmă au format Shaggy X Matt. Hard. Are doar Easy și Hard. Dau pe Easy. Poate e cu 4 săgeți, sper. S de F L K J. Dacă e cu 4, cu 8 sau cu... Dacă, știu cum e dacă e cu 6. Nu e modul ăla, eu știam alt mod în care e versus boyfriend, ok? Pe ăsta cred că o să-l joc pe tot. Nu vă supărați ceilalți, dar vreau să mă antrenez la Shaggy cu 6 săgeți. Mamă, dar e greu! What? Care-o făcut? Shaggy sau Matt? Habar n-am. Ok. Hai că vreau să mă antrenez cu 6 săgeți. Vreau să mă antrenez dacă e modul cu 6 săgeți. Sper să fie că vreau să mă antrenez. Sau nu. Acum de ce ne luptăm cu Matt? What? Învățat 6 săgeți de la Matt. De la ălalalt. Matt-o... Mamma mia! Mamma mia! Spamează! Acum chiar spamez. Gata, destul că nu mai pot. Bun, sper că v-a plăcut episodul de azi. Dacă mai vreți Friday Night Funkin' modurile abonaților, dați un comentariu cu un mod care vreți să jucăm și aveți norocul să apăreți în episod. Da, și dacă... Da. Cum să spun? O să aveți norocul să apăreți în episod. Da. Am mai spus asta și dacă nu aveți canal de YouTube,
Măcar să știe lumea că existați. Am zis și așa, în glumă. Și ok, cum am spus, cam atât a fost episodul. Dați un comentariu dacă vreți să continuăm seria și...